Domnilor președinți, domnilor vicepreședinți, noi suntem un neam de președinți, de vicepreședinți, așa că respectuos domnule comisar, domnule ministru, domnule președinte, oriunde v-ați afla, e greu să vorbești după președintele Republicii și după un ministru deștept, cum e domnul Vosganian. Dar vreau să vă spun și eu câteva lucruri, dânsii au atins partea de fond a lucrurilor. Mie să-mi dați voie să ating și partea de formă, pentru că juriștii au un principiu universal valabil. Forma mănâncă fondul. Să vă spun întâi la mulți ani și la mulți, foarte mulți ani în colaborarea asta. Nu-mi este străină această colaborare, începând încă din anul 2008. Am ajutat cât am putut, poate prea puțin, am ajutat cât am putut ca această asociație să trăiască odată formată, cu ani în urmă. Cred că am fost maleabil în ceea ce privesc unele cerințe și cu sprijinul fostului ambasador, pe care îl salut cu respect, așa cum îl salut și pe nou ambasador al Italiei la București, domnul Cospito, am reușit împreună să putem da satisfacție o serie întreagă de lucruri care până la urmă știți cum e, președintele ordonă, guvernul ordonă și administrația locală execută. Numai că noi am făcut-o cu mult respect, atât din punct de vedere cordial cât și cortical. Și am făcut acest lucru pentru ceea ce spunea domnul ministru al economiei acum câteva minute, acela că vă mulțumim că existați, vă mulțumim că ați fost și sunteți oameni serioși, care ați reușit să faceți ceea ce ați făcut și pentru noi, așa cum și noi credem că am răspuns așteptărilor dumneavoastră, poate nu întotdeauna, mă refer la administrația locală. Și mă refer în primul rând la București. Pentru că, indiferent după cum vor guvernele să vorbească despre împărțiri teritoriale, regionale, capitala rămâne tot capitală și 25% din PIB, domnule ministru, parcă așa e. Nu greșesc, să face aici, în capitală. Deci, frustrări vechi, trebuie să le transmit și guvernului, nu? Sigur că noi ne așteptăm de acum înainte. Noi la București avem 23 de parteneriate publice-private. Clar, am bătut palma, lucrurile merg, sincer vorbind, sunt singurele motoare, nu numai cu Cofindustria, avem parteneriate publice-private. Da, funcționează, merg și o să facem tot ce putem să meargă, mai ales în perioada asta nenorocită pentru financiară, vorbesc pentru toată lumea. Sunt singurele motoare care împing înainte dezvoltarea orașului. Ăsta este adevărul. Și încercăm să intrăm în acest echilibru general pe care îl promite și a început să își arate rezultatele pe care îl promite guvernul. Și eu sper să aibă tot succesul să poată să ne țină în acest echilibru, pentru că și noi facem aceleași eforturi și încercăm să putem să oferim o calitate a vieții mai bună pentru oamenii care... Dumneavoastră nu mai sunteți turiști în România, dumneavoastră sunteți cetățeni ai Bucureștiului. Mulți dintre dumneavoastră deja aveți un număr de ani impresionant de cât sunteți în România. Și pentru acest lucru vă mulțumesc. Eu doresc doar să vă asigur de toată disponibilitatea administrației locale. Mulți dintre dumneavoastră știu că nu sunt vorbe goale și nu sunt nici de complezanță. Și vă mulțumesc pentru onoarea pe care mi-ați făcut-o, să vă aduceți aminte că mai aveți încă un prieten în primarul general al București. Vă mulțumesc!